Flăcări și groază în această dimineață în jurul orei 3 într-o parcare din cartierul Negoiu. Două mașini s-au făcut scrum în câteva minute. Incendiul se pare că a pornit de la o defecțiune la instalația electrică a uneia dintre autoturisme. Cele două mașini nu aveau asigurare casco. Câțiva locatari care au auzit pocnituri au ieșit afară să vadă ce se întâmplă. S-au îngrozit când au văzut flăcările de câteva zeci de metri. La 3 și jumate. Am ieșit la geam afară și am văzut că am crezut că a dat foc la glada de gunoi, cu mizeria din gunoi. Dar stând se ducea flăcăra tot în sus și pocănea. Mă, ce Dumnezeu pocăne, glada de gunoi n-are ce pocăni, zic, acolo. Și am tot stat acolo la geam, la bucătărie și nu apare mașina de pompieri. Când am văzut mașina de pompieri, zic, gata, zic, nu e la dat de gunoi, zic, e altceva. Că nu vedeam de gardul ăsta viu, nu vedeam mașinile acolo, că sunt mașinile. E, după aia pe aia s-au adunat lume multă, s-au strâns lume, vin pe miliția, au vin toți aia. Da, după aia... Mașinile unor vecini, nu? Da, vecini de aici, de pe scară. Eu am rămas încremenit când am văzut acum ce e aici. Nu, mai întâmplat așa ceva, v-așteptam. Nu, de atâția mari de ani de zile, dar așa ceva n-am pomenit aici. Au sunat imediat la pompieri, însă aceștia nu au reușit să mai salveze mare lucru din mașini. Da, în dimineața zilei de 3 a 5, în jurul orei 3 și 15 minute, am fost alertați de izbucnirea unui incendiu la un autoturism pe strada Negoiu. Ne-am deplasat cu două auto speciale. La sosirea echipajelor de intervenție, incendiul se manifesta cu violență la o Dacia Logan, care a și ars în proporție de 70-80%. De la această Dacia s-a propagat și la autoturismul din vecinătatea ei. Din fericire, cea de-a treia mașină aflată în parcare a fost salvată în timp util de proprietarul acesteia. Incendiul a pornit, se pare, de la o defecțiune la instalația electrică a Loganului.